Chiar dacă virusul înaintează, oamenii lui Dumnezeu binecuvintează. Dumnezeu să binecuvinteze pe cei care suferă de coronavirus. Dumnezeu să binecuvinteze medicii. Dumnezeu să binecuvânteze comunitatea oamenilor de știință în această perioadă pentru a descoperi antidotul. Dumnezeu să binecuvinteze pastorii. El să le inspire mesajele din vremea aceasta atât de tulbure. Dumnezeu să binecuvinteze toate familiile credincioșilor de pretutindeni. Dumnezeu să binecuvinteze autoritățile statelor. Să binecuvânteze Dumnezeu sistemul de învățământ. Domnul să binecuvinteze operatorii comerciali. Dumnezeu să binecuvinteze, să se îndure și să păzească pe bătrânii noștri. Dumnezeu să binecuvânteze economia. Dumnezeu să binecuvânteze România. Dumnezeu să binecuvinteze Italia. Dumnezeu să binecuvinteze Spania și să aibă milă de ea. Dumnezeu să binecuvinteze Statele Unite ale Americii. Dumnezeu să binecuvinteze Marea Britanie. Dumnezeu să binecuvinteze Austria. Dumnezeu să binecuvinteze toți românii. Dumnezeu să binecuvinteze biserica lui de pretutindeni. Dumnezeu să binecuvânteze misionare și pe toți cei implicați în lucrare de misiune. Cei ce lucrează în ogorul Evangheliei să fie ocrotiți de Dumnezeul cel Atotputernic. Dumnezeu să binecuvinteze pe cei care suferă de coronavirus, pe cei care sunt acasă la domiciliu în carantină, pe cei care sunt în spitale, în tratamente grele. Dumnezeu să le dea tuturor sănătate. Suntem alături de dumneavoastră prin Duhul de rugăciune, suntem alături de dumneavoastră prin mijlocire și cerem ca Dumnezeu să se îndure de toți. Prin această grea încercare, Dumnezeu să ne ajute să ne întoarcem cu toată inima la El, și cei care sunt bolnavi, și cei care sunt sănătoși, și cei care cred în Dumnezeu, și cei care nu cred. Deopotrivă, să recunoaștem că Dumnezeul cel adevărat ne cheamă la El încă cu dragoste, chiar dacă printr-o încercare care zguduie întreg pământul. Dumnezeu să binecuvinteze. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze cu sănătate, înțelepciune și putere de muncă personalul medical. Medicii, asistentele și infirmierele care sunt epuizați și expuși unui ritm de muncă extenuant. Dumnezeu să binecuvinteze cu discernământ departamentul administrativ, cu o puternică capacitate de organizare și gestionare a resurselor materiale și a organizării turelor personalului medical. Dumnezeu să binecuvinteze resursele umane și materiale, cu echipamente medicale necesare, cu paturi, ventilatoare și dezinfectanți. Dumnezeu să binecuvinteze pe cei bolnavi, să încurajeze familiile lor care au pierdut pe cineva drag, să dea pocăință și îndurarea Lui să fie peste toți oamenii. Dumnezeu să binecuvânteze comunitatea oamenilor de știință în această perioadă pentru a descoperi antidotul împotriva COVID-19. Creatorul macrocosmosului este și cel al microcosmosului. El este de fapt cel care a revelat știința sa oamenilor pentru a descoperi această lume nevăzută și pentru a înțelege ceva din misterele ei. Microbiologii au nevoie în aceste zile de înțelepciune divină pentru a putea oferi unei lumi disperate antidotul necesar depășirii acestei pandemii. Dumnezeu și știința n-au fost și nu vor fi niciodată în conflict. De fapt, El este creatorul științei. Dumnezeu să binecuvinteze pastorii. Dumnezeu să-i binecuvinteze pe toți slujitorii altarului. Să le asculte Domnul rugăciunile și să le inspire mesajele din vremea aceasta atât de tulbure. Dumnezeu să le dăruiască tuturor sănătate și să-i ocrotească. Dumnezeu să binecuvinteze toate familiile credincioșilor de pretutindeni, cu paza Lui. El este cetățuia noastră, Dumnezeul în care ne încredem. Să binecuvinteze Dumnezeu cu îndurarea Lui pe fiecare familie a credincioșilor de pretutindeni, cu multă înțelepciune în vremuri de criză, cu multă unitate familială, cu copilași care să asculte de părinți, cu îndurarea Lui cea veșnică și dacă este vreunul din familiile credincioșilor, ori de unde ar fi ei, loviți de acest virus, în numele Domnului,
Tatăl nostru din ceruri să-l vindece. Să ne binecuvinteze Domnul cu pacea Lui, când o lume întreagă nu are pace. Să ne dea pacea lui Hristos în inimile noastre și să putem să rămânem liniștiți în Domnul nostru Iisus Hristos. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze autoritățile statelor pentru a lua cele mai înțelepte hotărâri în vederea protecției sănătății și vieții oamenilor. Dumnezeu să binecuvinteze procesul decizional, factorii de decizie. Dumnezeu să binecuvinteze ideile și creativitatea oamenilor care îndeplinesc funcții de conducere în statele lumii. Dumnezeu să binecuvinteze autoritățile statelor. Să binecuvânteze Dumnezeu sistemul de învățământ. Educația este una dintre componentele esențiale ale societății și a vieții noastre. Bunul Dumnezeu să binecuvânteze toate școlile, să binecuvânteze Dumnezeu universitățile, să-și reverse Bunul Dumnezeu binecuvântarea sa peste elevi, peste studenți, peste profesori. Chemăm numele lui Dumnezeu, îndurarea lui, paza lui și protecția lui peste fiecare școală din țările noastre, peste noi și peste copiii noștri, peste dascălii noștri, peste elevii și peste studenții noștri. Numele lui Dumnezeu să ne fie scut, să ne fie pază în această vreme grea. Domnul să binecuvinteze operatorii comerciali, pe cei care lucrează ca și casieri, pe toți care lucrează în magazine sau în depozite. Îl rugăm pe Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă păzească. Domnul Dumnezeu să vă binecuvinteze în tot lucrul mâinilor voastre. Fie ca Domnul să vă surprindă cu binefacerile sale. Binecuvântarea Domnului să fie peste operatorii comerciali. Fiți binecuvântați de Domnul. Dumnezeu să binecuvinteze, să se îndure și să păzească pe bătrânii noștri. Dumnezeu să binecuvinteze, să se îndure și să păzească pe cei vulnerabili la boală, femeile însărcinate, cei care sunt expuși riscului de a se îmbolnăvi, medici, cadre medicale, cei de pe salvare, pe cei care au anumite boli și riscul de îmbolnăvire este mai mare. Dumnezeu să-i binecuvinteze, să se îndure și să-i păzească. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze mințile, ideile tuturor patronilor și conducătorilor economici. Dumnezeu să-i binecuvânteze cu lumină, credință și curaj. Dumnezeu să-i binecuvânteze precum l-a binecuvântat pe Iosif, cu înțelepciunea și priceperea în criza din Egipt. Dumnezeu să lasă peste ei Duhul Dumnezeului celui viu. Dumnezeu să binecuvânteze cu resurse orice familie. Dumnezeu să binecuvânteze toate economiile și finanțele întregilor națiuni. Dumnezeu să binecuvânteze România. M-am bucurat nespus de mult când într-una din seriile trecute, după ce ministrul de interne Marcel Vela a prezentat ordonanța militară, a rostit cuvintele Dumnezeu să binecuvânteze România. Cred că aceste cuvinte pe care le rostim în dreptul țării noastre au mare greutate spirituală. De aceea astăzi mă alătur celor ce binecuvântează țara aceasta și zic: binecuvântează, Doamne, România și poporul român. Dumnezeu să binecuvânteze pe cei ce conduc țara aceasta cu înțelepciune de sus ca să găsească soluții dumnezeiești la problemele națiunii. Dumnezeu să binecuvânteze biserica din România ca să-și îndeplinească misiunea și rostul. Dumnezeu să binecuvânteze poporul român despre care Nicolae Iorga a spus că s-a născut în tinda bisericii. Să-l binecuvânteze Dumnezeu cu pocăință și cu apropiere de Dumnezeu și în felul acesta poporul acesta să umble în căile lui Dumnezeu și astfel națiunea noastră să fie vindecată. Dumnezeu să binecuvânteze România. Dumnezeu să binecuvinteze Italia, țara care la ora actuală este cea mai afectată de pandemia coronavirusului, dar în același timp țara în care se află cei mai mulți români răspândiți în diaspora. Dumnezeu să binecuvinteze Italia și să o mântuiască. Dumnezeu să binecuvinteze Italia și să o vindece din punct de vedere fizic, spiritual și emotiv. Dumnezeu să binecuvinteze poporul italian, să caute într-un moment ca acesta fața lui Dumnezeu și să-L descopere pe Dumnezeu ca singurul Dumnezeu adevărat. Dumnezeu să binecuvinteze Italia și să redescopere responsabilitatea morală, simțul dreptății și a iubirii de aproapele. Dumnezeu să binecuvinteze și bisericile noastre din Italia, în așa fel încât într-o perioadă ca aceasta să fim tot mai uniți, să rămânem credincioși Domnului și să fim o bună mărturie pentru poporul italian.
Dumnezeu să binecuvinteze Spania și să aibă milă de ea. Dumnezeu să binecuvinteze cu multă putere toți medicii din Spania. Dumnezeu să binecuvinteze cu multă înțelepciune autoritățile spaniole. Dumnezeu să binecuvinteze, să ocrotească și să întărească inimile și trupurile tuturor românilor din Spania. Dumnezeu să binecuvinteze românii internați în spitale sau atinși de virus cu sănătate deplină. Cuvântul biblic pentru voi toți este: prea iubitule, doresc ca toate lucrurile tale să-ți meargă bine și sănătatea ta să sporească tot așa cum sporește sufletul tău. Versetul 2 din epistola a 3-a a lui Ioan. Cea mai importantă decizie a noastră ar fi să ne rezolvăm problema cu el și atunci vom fi în siguranță. Dumnezeu să binecuvinteze Spania. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze Statele Unite ale Americii. Punem numele lui Dumnezeu cu binecuvântare peste autoritățile care conduc țara aceasta. Punem numele lui Dumnezeu cu binecuvântare peste fiecare din persoanele care formează cabinetul președintelui actual. Punem numele lui Dumnezeu cu binecuvântare peste fiecare grup etnic din țara aceasta. Punem numele lui Dumnezeu cu binecuvântare peste fiecare biserică locală din Statele Unite ale Americii. Punem numele lui Dumnezeu cu binecuvântare peste fiecare familie care locuiește pe aceste tărâmuri. Și în numele Domnului vom rămâne în picioare până la capăt. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze Marea Britanie. În vremea aceasta, când acest virus ucigaș îi face pe oameni să fie tulburați, frământați și îngrijorați, noi, ca și Biserică a Domnului Iisus Hristos, aici în Marea Britanie, dorim să le spunem oamenilor ce altădată profetul Ieremia în Vechiul Testament spunea: țară, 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 ascultă glasul Domnului. Biserica este chemată să fie unită, să răspândească mesajul mântuirii și al vindecării prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Dorim ca Dumnezeu să binecuvinteze autoritățile acestei țări, Dumnezeu să-i binecuvinteze cu pricepere și înțelepciune. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze Austria. Dumnezeu să dea binecuvântarea Lui fiecărui cetățean al acestei țări. În numele Domnului binecuvântăm președintele și cancelarul acestei țări. El, Dumnezeu, să binecuvinteze toate autoritățile din țara aceasta. Ne rugăm ca El să binecuvinteze spitalele, medice și toate cadrele medicale din această țară. Dumnezeu să binecuvinteze toate comunitățile etnice din Austria. Rostim binecuvântarea Domnului peste toți credincioșii români din această țară și El să lase binecuvântarea peste noi încât să fim o binecuvântare pentru toți cei de lângă noi. Pentru că ce binecuvintează Dumnezeu rămâne binecuvântat pentru totdeauna. El să fie lăudat pentru aceasta. Dumnezeu să binecuvinteze toți românii din România, din Europa, din Canada, din Statele Unite, din Australia. Dumnezeu să vă păzească, să vă ocrotească în aceste vremuri și să fie cu voi. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze biserica Lui de pretutindeni. Dumnezeu să o binecuvinteze cu unitate. Dumnezeu să o binecuvinteze cu pace. Dumnezeu să o binecuvinteze cu bucuria mântuirii. Și în orice circumstanță a vieții, Biserica lui Hristos să rămână o biserică puternică, sub binecuvântarea și protecția Domnului Isus. Dumnezeu să binecuvânteze pe toți copiii săi de pe întreg pământ. La fel, Dumnezeu să binecuvânteze omenirea care a intrat în această mare tulburare din pricina așa numitului coronavirus. Dumnezeu să binecuvânteze bisericile Lui în zilele acestea în care avem această oportunitate, această datorie, ca fiind sarea pământului, fiind lumina lumii, să ne rugăm pentru întreaga omenire, dar cea mai mare a noastră menire, cea mai mare a noastră însărcinare este să vestim cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să binecuvânteze bisericile cu curaj, cu îndemn, ca să meargă la oamenii care ne înconjoară să le spune despre Dumnezeu, despre mântuirea dată prin Iisus Hristos.
Dumnezeu să binecuvânteze ca această boală cât mai curând să se stingă, ca oamenii să-și revină și să aibă pacea lui Dumnezeu în inimile lor. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți, să vă ferească de orice rău. Fiți sănătoși!